Doamnelor și domnilor, fostul nostru prieten Magitot vine în prag de sărbătoare să ne colinde. Este un colindător de săvârșit, are o voce de aur. Veți putea urmări sau veți putea verifica aceste lucruri chiar acum. Magitot, la neață! Hey! Bună dimineața, Răzvan! Bună dimineața, Dani! Bună dimineața, Ramona! El este Robert. El este asistentul meu. Salut, Robert! Perfect! El este, el este Dani. Salut. Okay. Bun. Okay. Și el este Puberu, dar cu Puberu n-ai ce să faci. Am zis că, adică chiar nu știu dacă cineva are ce să facă. Așa, dar haideți la masa mea, vă rog frumos. Salut. Ramona, o să te rog să vii și tu lângă mine. Știi că ai un copil, nu? După tine. Da, el este asistentul meu pentru că pare mai mult doctorul. Am multe spectacole și ieri mi s-a făcut un pic rău. Are un cadou pentru voi. Este vorba de o ramă pe care scrie Neața cu Răzvan și Dani. Se și aprinde. Te rog să le dai tu, Robert. Așa. Mulțumesc tare mult. Bun. Să vă rog, Dani Florile. Cineva să-i facă o poză cu ea. După emisiune va trebui să o luăm înapoi, că pe 25 avem o zi de naștere. Și va trebui să scriem pe ea la mulți ani. Deci e aceeași... Da, da, se șterge Neața cu Răzvan și Dani și o să... Dar s-au schimbat doamnele. Dar s-au schimbat doamnele. Nu sunt toate, au mai doamna, era o doamnă blondă care trebuia să-mi dea o rețetă de prăjituri și nu mai e. Mă rog, sper că nu mai e doar aici. Dar vreau să fac... Robert a pregătit o magie pentru voi. Pe lângă... Robert, vine aici în față. Robert știe și karate. Face taekwondo. Ok. Da, și o să vă arate... Poți să le arăt salutul de taekwondo? Da, ok, atenție la el. Răzvan, dă-te un pic mai în spate să nu avem vreo surpriză. Haide, Robert. De magie. Da. Fie, și... Ceau, să vezi cum e, taekwondo. Ați văzut? Exact, wow. Da. Este bestial. Da, așa, și are un număr, are un număr de magie pentru voi. O să te rog, are o predicție. Măcar el are un număr de magie. Da. Robert, cu cine vrei să lucrezi? Cu Ramona, cu Dani sau cu Răzvan? Cu Răzvan. Nu vrei cu Ramona? Nu. Ok, bun, așa. Dă-i foaia, are o foaie aici, Răzvan. Ciudat că toți ăștia mici vor cu Ramona. Da. Lasă că se răzgândește de acolo. Păi, el e prea mic, scoate foaia de acolo, Robert. Scoate. Uite, te rog să-ți iei foaia. O să-ți iau stetoscopul de la gât să nu pognim la valiera. Da, da? Și ține foaia în mână să nu se vadă. Și te rog frumos să te gândești la o cifră între 0 și 0 și 9. Doar te gândești. Robert, încearcă să-i transmiți cifra. Concentrează-te, Robert, îi transmiți cifra lui Robert. Știu, asta înseamnă să se concentreze la 5 ani, așa. Știu. Nu avem ce să facem, asta este magia. Așa, te-ai gândit la o cifră între 0 și 9? Robert, transmite-i cifra. I-ai transmis? Așa, te rog, la ce cifră te-ai gândit? 8. 8. Da. Deschide foaia. Deschide foaia și te rog să arăți la cameră ce cifră este pe pagina asta. Uitați cifra 8, doamnelor. Cifra la foarte care... Foarte bine, Robert! Hei, păi are 5 ani, nu știu ce făceați voi la 5 ani, dar vreau să vă arăt un număr pentru că sunt sărbătorile. De și chiar fum un copil în platou de la Neața. Aveți, să știți că mă uit prin platou și mai încăpeau 3 brazi, dar nu contează. Vreau să vă arăt un număr de magie cu cărți, pentru așa. Că cărți asta. De identitate a vehiculului. Deci, alege o carte. Dar nu e legal, da. Nu e legal. De unde sunt ale mele toate. Dar și în Rahova, am crescut, în Rahova, așa. Puteți să-mi scrieți toate cu numere de România, nu de Bulgaria. Dar nu asta voiam să... Robert, ești ok? Știe și spaniolă, dacă vreți să numere în spaniolă. Știeți? Da, da, până la 10. Ia! Ia, cum e? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da. La 5 ani nu numărai până la... Poți să numești și în engleză? Nu, las. Da. Vrei să-ți numești în engleză? Nu, nu. Dumune de la spate, dumune de la spate, dumune de la spate. Dani, dumune de la spate. Ramona, dumune de la... Dați-mi asta, vă rog frumos. Puneți moneda în mâna stângă sau în mâna dreaptă. Nu trebuie să se vadă în ce mână este moneda. După care stați așa cu mine în față. Să nu un pic mai depătate dacă se poate. Cu ce mână scrii, Răzvan? Cu stânga sau cu dreapta? Dreapta. Moneda cred că e în dreapta, dacă n-ai băgat-o în buzunar. Mulțumesc. Așa. Cu ce mână scrii, cu stânga sau cu dreapta? Cu dreapta. Automat, pentru că lucrează atâta timp împreună, unui cu dreapta, altui cu stânga. Moneda este în stânga la ceas. Îți mulțumesc foarte mult. Hei, asta e. Și Ramona, tu cu ce mână scrii? Cu stânga. În primul mână scrii, așa. Dacă tu ai avut în dreapta, tu ai avut în stânga. Ia lasă-l să mă uit eu. Ramona, dacă n-ai băgat moneda în buzunar, trebuie să o ai în mâna stângă. Dacă n-ai băgat-o în buzunar.
Deschide mâna, te rog frumos. Uitați, asta este moneda. Și haideți un pic la masă, că am venit cu, pentru că o să trebuie, pentru că ești un brad pentru mine, așa ești în altă, așa ține asta. Te rog, veniți la masă, că vreau să vă arăt un număr de magie, veniți mai aproape, care se bazează pe imaginație, adică este o magie. Ramona, te rog frumos, e vorba de imaginație, zi-mi o carte de joc, ce carte de joc vrei tu? Zi-mi stop unde vrei. Stop. Ce carte de joc? 7 de treflă. Stai puțin. Ideea este că cam în asta constă magia. Tot pachetul este alb și tu pur și simplu... N-ai ales nimic. Da, exact. Ba da, ai ales. Zi, Dani, de exemplu. Ideea e că chiar trebuie să crezi. Zi-mi o carte, Dani. Sunt goale toate. Asta zic că nu sunt goale, dacă-ți imaginezi. Da. Știi ce spun Răzvan? Ok, bun. Înțelegi? Da. Bun, clipește dacă înțelegi. Așa, perfect. Zi-mi stop, frumos. Zi stop. Stop. Perfect. Ce carte crezi că e asta? Popa de negru. Popa de negru, exact. Uite, de exemplu, zi tu pentru Robert. Stop, zi-mi stop unde vrei. Stop. Ok, păi asta, cartea asta. Ce carte crezi că este aia, Robert? Imaginează-ți, ce carte vrei tu? Zi o carte de joc. Rege de inimă roșie. Uite, vezi, asta zic. Toate sunt albe și întoarce Robert cartea, să vadă toată lumea rege de inimă roșie. Asta zic. Asta zic, trebuie doar să-ți imaginezi, să crezi că se poate. Da. 5 ani. Fii atent, magitor. Nu știu dacă e legal ce fac. Poți să-ți dai seama, nu te mai concentra. Se concentrează și iese. Fii atent. Ce s-a născut, de fapt, pe Robert, așa. Tu știi că ești cu un copil de 5 ani în platou. Știu. Care scoate fumic. Da, ei, n-am găsit unul de 4 ani. Am căutat și nu am găsit unul de 4 ani. Așa. Dar de unde găsești un copil? Mă rog. Unde găsești un copil de 5 ani? La etajul de 5. Ai mei stau la etajul 6 și Robert la etajul 5. E vecinul cu vecinul ai mei și pe părinții lui știu de la vârsta de 6 ani. Adică, da, bun. Okay. Și ți-au împrumutat copilul? Da, mi-au împrumutat copilul, exact. Okay. Pentru că eu nu am unul, mi-l mai împrumută din când în când. Așa, te rog, amestecă tu cărțile. Dacă vreți și voi, pot să vă fac rost, îmi spuneți doar. Dar cât amestecă Dani cărțile, trebuie să spun, am avut miercuri un spectacol în satul Călugăru, din județul Teleorman. Și ca să ajungi la satul Călugăru, trebuie să mergi 13 km pe drum de piatră. Și în satul Călugăru nu este niciun drum asfaltat. Și în anul 2019, în anul ăsta, nu s-a înregistrat niciun botez. Și pe lângă asta, acolo, în satul de dinainte de Călugăru, este și o școală abandonată. Este prima oară în viața mea când am văzut o școală abandonată și a fost o senzație absolut oribilă. Și de la satul Călugăru la următorul sat, drumul este impracticabil și ca să ajungi la următorul sat trebuie să ocolești vreo 40 de kilometri. Ei, așa. Da, exact. Și am fost la niște copii absolut minunați, care n-au mai văzut magie și a fost superb. Asta vreau să spun, că poate, poate cineva chiar o să le facă drum. Și m-au văzut două doamne, m-am apucat să fac poze la drum, sunt pe magitor pe Facebook pozele, și m-au văzut două doamne și au spus, gata fată, haide că ne face și nouă drumurile, că uite a venit domnul să ne facă poze. Dar, da, bun, l-ai amestecat? Total. Așa, eu o să mă întorc cu spatele, de data asta la tine, pentru că m-am întors la Răzvan și nu vreau să credeți că țin la unul mai mult decât la celălalt. Sunt convins. Și te rog frumos să iei o carte din pachet, ce carte vrei tu, da, și să o pui în această cutie. Pe care vrei eu? Pe care vrei tu, evident, ireal, am și eu acasă mașinuță de genul. Ați uitat să scoateți prețul de pe ea. Bun? Păi o dăm înapoi. A spus o singură carte, am luat-o la întâlnire. Închide cutia, te rog frumos. Dar tu ce carte e? Lasă că o să arătăm. Închide cutia. De fapt, o să deducem. Închide cutia. Și cartea pe care puberul... ai slăbit. Așa. Cartea pe care tu ai ales-o ar trebui să fie... Nu, vreau să zic, nu ar trebui să fie. A, nu ar trebui să fie. Cinciul de treflă. N-are deci cum să cinci fie de treflă. Da? Sigur. Da, zi. Nu, sper că nu dăm 51 nu de cărți. Nu e nici asta. Da. Nu. Păi nu, că până acta aveți emisiune. Până la 12. Ok, vreau să zic. Atunci, înseamnă că dacă nu este 5 de treflă, nu este nici 3 de inimă neagră. Da. Ar trebui să fie 9 de inimă roșie. Pe cum? Vezi. Mă, ies de inimă roșie? Aproape. Înseamnă că e de caro. 9 de caro. Adică e matematică. Când nu sunt astea două, este 9 de caro. Asta zic. Păi și cum ai făcut? Da, păi este magia. Asta înseamnă să-l ai pe Robert lângă tine. Mulțumim, da? Mulțumim, Robert. Da, vă mulțumesc. Vreau să-ți pe 12 ianuarie spectacol la Teatrul Dramaturgilor. Se numește Magii Tot Sunt Eu. Adică Magii Tot poate fi oricine.
aproape oricine. Așa. Bun. Vă mulțumesc că m-ați chemat și sărbători fericite tuturor telespectatorilor voștri și ție, Ramona. Mulțumim tare mult, Magitot este prietenul nostru. Am avut un 2019 senzațional împreună și o să avem și un 2020. Se face un an de când am fost la voi ultima oară. Și să știți că am același număr de telefon. Deci puteți să mă sunați că răspund. Sau te putem căuta pe Instagram. Super Magitot, e Magitot pe Instagram. Acolo a pus și poze din expediția lui, că e chiar o expediție să ajungi unde a fost. Poate a fost. Tragem niște clopote și se aude. Da, și poate îl vreți la voi la petrecere cu un copil de 5 ani care scoate fum atunci când se gândește intens la o carte. Pauză, ne vedem imediat.